Salutare! De ce zâmbesc? Zâmbesc acru. Am văzut o știre care mă îngrijorează din două motive. Am văzut că Trump vrea să ofere acces la resursele Alaskei și stau să mă gândesc așa, cine era Putin, în ce stare era Putin și regimul lui înainte să vină Trump la putere. Păi, bătea pasul pe loc pe frontul din Ucraina. După ce a venit Trump, a oprit ajutorul pentru Ucraina, Rusia a început să se împăuneze, să se încoarde, să cucerească tot mai multe teritorii ucrainene. A fost o pauză de câteva luni de aprovizionare, dacă vă aduceți aminte, și cu rachete de apărare antiaeriană, Patriot, pauză care a contat foarte mult. Pe planul al doilea, pe planul extern, Putin era zero barat, era un paria, nimeni nu stătea de vorbă cu regimul de la Kremlin, ba mai mult, regimul de la Kremlin, o serie din exponenții săi în frunte cu Putin, aveau niște mandate internaționale de arestare pentru crime de război. Între timp, Donald Trump l-a scos pe Putin din mocirlă, era tot vai mama lui, l-a spălat, l-a pieptănat, l-a îmbrăcat la 4 ace și acum se întâlnește cu el în Alaska. Ba mai mult, îi oferă lui Putin, așa spune o știre, o să vă prezint imediat, îi oferă lui Putin acces la resursele naturale ale Alaskei, în schimbul încetării războiului. Deci cumva legitimează toată această crimă de război, toată această invazie, tot acest război de ocupație al rușilor. Și atunci chinezii, de ce ori fi ei mai proști să nu invadeze Taiwanul? Mă întreb și eu. Nu știu ce joacă Donald Trump la acest chiar nu înțeleg. Adică Alaska a fost cândva a Rusiei, prin 1800 și ceva a fost vândută de către Rusia Statelor Unite ale Americii pe o sumă foarte mare de bani, pentru că ar fi intrat altfel în colaps economic, deci pe vremea țaristă. Și acum cumva îl și întâlnește în Alaska pe criminalul de război, îi și oferă resursele, afaceri cu resursele naturale ale Alaskei. Come on, man. Nu înțeleg. Poate că Trump este foarte inteligent, va opri războiul, se va ajunge la o înțelegere, dar cum? Adică chinezii sunt proști și nu văd ce faci tu, Trump? Nu vor vrea și ei ceva? O feliuță de undeva? Taiwanul. Și apoi alte zone din Africa. Expansiune economică în Europa. Eu nu știu. Deci parcă suntem într-o societate distopică, undeva dintr-un viitor îndepărtat, că eu nu înțeleg nimic ce se mai întâmplă. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi: Trump îi oferă lui Putin acces la resursele naturale ale Alaskei. Același Trump avertizează asupra unor consecințe foarte grave dacă Putin nu este de acord să pună capăt războiului. Mă întreb, ce dracu zic oamenii din Statele Unite ale Americii care l-au votat pe acest Krasnov? Că ăsta atentează la statul, la integritatea teritorială a Statelor Unite cu acea declarație cu Alaska, pe cuvântul meu. Plus că din greșeală, eu nu cred că din greșeală, că nu e așa de cabron, din greșeală a spus că se va întâlni cu Putin acum câteva zile în Rusia. Rusia, adică Alaska. Deci, come on. Liderii coaliției voinței, a celor dispuși, spun că Rusia nu are drept de veto pentru aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană și la NATO. Foarte corect. Dronele ucrainene atacă Volgogradul, incendii izbucnesc la o rafinărie de petrol rusească.
La final ne uităm, dăm un ochi pe hărți, pe hărțile Deep State și pe informațiile furnizate de către Institutul pentru Studiul Războiului. Iată știrea, nu mi-a venit nici mie să cred când am citit-o. Trump îi va oferi lui Putin acces la resursele naturale ale Alaskei în schimbul încetării războiului, adică cumva îl legitimează întreaga invazie a lui Putin din Ucraina. Dacă omul ăsta e vreun geniu și eu nu înțeleg, vom vedea. Da, eu zic că ăsta este un berbec. Președintele american Donald Trump intenționează să ofere o serie de stimulente economice, inclusiv acces la resursele naturale ale Alaskei și ridicarea parțială a sancțiunilor asupra industriei aeronautice rusești, adică să poată să facă aeronave, rachete și alte lucruri mult mai performante cu care să ne dea nouă Europei în cap, nu? Frumos deal. În schimbul încetării războiului din Ucraina, în timpul unei întâlniri cu președintele Rusiei, în timpul viitoarei întâlniri cu președintele Rusiei, Vladimir Putin, din data de 15 august, mai e un picuț mâine, până aflăm ce fac ăștia-s doi nebuni, pe cuvântul meu, doi nebuni mari, în fruntea două state mari. Mă rog, Rusia economic este un stat mediu, nu este deloc mare, are PIB-ul Italiei, de exemplu, da? Dar cea mai mare benzinărie a lumii. Conform publicației, printre propunerile pe care Trump le-ar putea adresa lui Putin la Anchorage se numără deschiderea accesului Rusiei la resursele naturale ale Alaskei, ridicarea unor sancțiuni asupra industriei aeronautice rusești și acordarea accesului lui Putin la minerale rare din teritoriile ucrainene aflate în prezent sub ocupație rusească. Come on, deci parcă suntem într-un film de nebuni. Potrivit publicației, secretarul trezoreriei SUA, Scott Bessent, a fost chemat pentru a ajuta la pregătirea discuțiilor. Acesta studiază concesiile economice pe care SUA le-ar putea face Rusiei pentru a accelera încheierea unui acord de încetare a focului. Adică ne bagi nouă taxe, nouă europenilor, îți bagi joc de toată lumea liberă. Pentru ce? Pentru ca să faci concesii economice unui stat criminal, unui stat agresor. Frumos. Se crede că Ucraina deține 10% din rezervele mondiale de litiu, care este folosit pentru fabricarea bateriilor. Două dintre cele mai mari zăcăminte de litiu se află în zone controlate de Rusia, iar Putin a revendicat anterior mineralele valoroase extrase acolo. Există o serie de stimulente, inclusiv un posibil acord privind mineralele sau pământurile rare, a declarat pentru The Telegraph, o sursă familiarizată cu propunerile. Alte stimulente includ ridicarea interdicției privind exportul de piese și echipamente necesare pentru serviciul aeronavelor rusești, multe dintre acestea fiind în stare proastă. De la începutul invaziei la scară largă din Ucraina, 2022, Occidentul a restricționat aprovizionarea cu piese esențiale, lăsând o mare parte din flotă uzată, potrivit lui Sergei Chemezov, șeful concernului de apărare de stat al Rusiei Rostec. Până la 30% din avioanele fabricate în Occident din Rusia ar putea fi scoase din funcțiune în termen de 5 ani. Să le scoată pe toate. Ridicarea sancțiunilor împotriva aviației rusești ar putea fi benefică pentru producătorul american Boeing. Cu o flotă de peste 700 de aeronave dominată de Airbus și Boeing, companiile aeriene ruse ar putea apela din nou la furnizorii americani pentru piese critice și întreținere. Trump ia în considerare și acordarea către Rusia a accesului la resursele naturale din strâmtoarea Bering, despre care se estimează că ar conține rezerve semnificative de petrol și gaze nedescoperite. Bă, deci ăștia doi îți puși pe jaf mondial. Atât Putin cât și Trump sunt puși pe jaf mondial și e pe față tot acum. De parcă Rusia n-are destul gaz și petrol, le mai trebuie și petrolul din Marea Bering. Lăcomia asta o să distrugă cele două imperii. Lăcomia asta. Surse guvernamentale britanice au declarat pentru The Telegraph că astfel de stimulente ar putea fi acceptabile pentru Europa
atât timp cât nu sunt văzute ca o recompensă pentru Rusia. Ba, sunt o recompensă pentru Rusia. Bun, mergem mai departe. Trump avertizează asupra unor consecințe foarte grave dacă Putin nu este de acord să pună capăt războiului. Come on, ce bullshit mai e și ăsta. Președintele american Donald Trump a promis consecințe foarte grave, severe, pentru Rusia dacă Putin nu va fi de acord să pună capăt războiului din Ucraina în cadrul întâlnirii din 15 august, de mâine. Trump a declarat că vor exista consecințe pentru Rusia dacă nu va fi de acord să pună capăt războiului din Ucraina. Cei doi lideri se vor întâlni în această vineri, mâine, în Alaska. A întrebat dacă aceasta înseamnă noi sancțiuni sau tarife vamale. Trump a refuzat să răspundă. Nu trebuie să spun asta, vor fi consecințe foarte grave, a adăugat el. Bun. Liderii coaliției celor dispuși, coaliția voinței, spun că Rusia nu are dreptul de veto la aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană și la NATO. Și îl vedem în imagine pe cancelarul german Friedrich Merz, alături de președintele Zelensky, dar acest cancelar, împreună cu președintele francez și prim-ministrul britanic, au subliniat în cadrul unei reuniuni virtuale a grupului de țări, coaliție a celor dispuși, coaliția voinței, că Ucraina trebuie să primească garanții de securitate fiabile și eficiente și că Rusia nu are dreptul să blocheze calea Ucrainei către Uniunea Europeană și NATO. Aceștia au declarat ieri, pe 13 august, la această reuniune virtuală a grupului de țări, coaliția celor dispuși, inclusiv președintele la care a participat și Zelensky, da, și vicepreședintele american J.D. Vance. Întâlnirea a avut loc înaintea unei întâlniri planificate din Alaska între președintele Trump și Putin. Liderii europeni au salutat eforturile diplomatice ale lui Trump de a pune capăt războiului agresiv al Rusiei împotriva Ucrainei și de a realiza o pace durabilă. Aceștia au subliniat că negocierile semnificative sunt posibile doar dacă există un armistițiu sau o reducere semnificativă și durabilă a intensității ostilităților. Dacă Rusia refuză să accepte un armistițiu în Alaska, sancțiunile trebuie consolidate, iar presiunea economică asupra economiei ruse trebuie extinse. Liderii au subliniat că drumul către pacea din Ucraina nu poate fi stabilit fără Ucraina, iar frontierele internaționale nu pot fi modificate prin forță. Bun, dronele ucrainene atacă Volgogradul, incendii izbucnesc la o rafinărie de petrol. Iată ce frumos ard rafinăriile rusești din Volgograd, precum niște torțe. În noaptea de 13 spre 14 august, adică azi noapte, dronele ucrainene au atacat orașul rus Volgograd. În timpul raidului, explozii s-au auzit, s-au detonat pe teritoriul rafinăriei de petrol Lukoil, Volgograd Nefte Perebokta. Sper că am zis bine, dacă am lungă descriere, Doamne ajută-le. Doamne ajută-le să primească tot așa după cum fac. După care a izbucnit incendii. Pe canalele rusești Telegram, guvernatorul regiunii Volgograd, Andrei Bociarov, spune: un incendiu și o scurgere de produse petroliere au avut loc la o rafinărie de petrol din regiunea Volgograd din cauza căderii de resturi de drone după atac. Hai să vedem ce resturi de drone au căzut. Foarte curios. Se văd cum ard aici ca niște torțe în două locuri rafinăria. Filmarea este făcută de la foarte mare distanță. Mai bine se vede ce s-a întâmplat din această imagine, dintr-un alt unghi, dar eu zic că explozii frumoase au avut loc în Rusia, în Volgograd. Din cauza atacului, Rosaviația a închis temporar aeroportul local. Uzina locală, Lukoil, din Volgograd, este cel mai mare producător de produse petroliere din Districtul Federal de Sud al Federației Ruse, cu o capacitate de aproape 15 milioane de tone. Și acum trecem la ziua 1268 a războiului din Ucraina.
vedem că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut aproape 1000 de militari, 990 mai precis, 5 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 28 de piese de artilerie, un lansator de rachete. Eu cred că ucrainenii ar trebui să introducă și motocicletele, secțiunea cu motociclete, că deja cred că sunt mii de motociclete pe care rușii încearcă să spargă frontul și acele motociclete sunt trecute și ele, ar putea fi și ele trecute la categoria pierdere, alături de așa de multele cadavre pe care le-am văzut în zonele în care rușii încearcă să pătrundă, să străpungă frontul. Deocamdată nu am știri suplimentare decât faptul că rușii sunt izolați, cei care au reușit să pătrundă către Dobropilea, dar vedem, poate între timp se mai actualizează hărțile și hai să vedem dacă nu s-a întâmplat acest lucru între timp. Vedem că doar pe data de 12 avem hărți. Între timp avem și noroc, s-au actualizat hărțile și o să începem cu zona cea mai fierbinte. Cea mai fierbinte zonă, adică la nord de Pokrovsk. Vedem că în continuare apare acest clește de crab, această penetrare rusească, cu toate că autoritățile ucrainene ne spun că sunt în curs de vânătoare, vânează rușii care au rămas acolo. Dacă vor dispărea aceste imagini de pe hărți în următoarele zile, vom ști că n-a fost o pătrundere, o penetrare de amploare, o străprungere a frontului rusească de amploare. Dacă, dimpotrivă, vor rămâne, atunci este grav. Vedem că între timp rușii au mai reușit să mai ocupe aproximativ 5 km pătrați în această zonă, la nord-vest de Poltava, așa cum se poate observa în această imagine. Deci, rușii continuă acest avans. Vă mai prezint în urmă cu câteva zile cum arăta frontul, da? Deci vedem că rușii au pătruns în ultima săptămână, din data de 7, tot au pătruns în zonă, la nord de Pokrovsk, așa cum se poate observa, zi de zi, și au avut un avans de, zic eu, aproximativ 50 de kilometri pătrați, 40-50 de kilometri pătrați în ultima săptămână, lucru care este destul de îngrijorător. De asemenea, din ce văd aici, la vest de Ceasov Iar, da, vedem că rușii au mai avansat aproximativ 1 kilometru pătrat și dacă tot continuă avansul așa, la un moment dat o să ia prin învăluire Constantiniovka, deci acest oraș, da? Vedem aici că este o zonă la sud de Sloviansk, care de o salbă de localități, de orașe, unde ucrainenii au construit acea linie de apărare fortificată, Maginot de Ucraina, sau cum să vă spun, pe câteva zeci de kilometri lungime. Bun, nu mai lungim, trecem așa spre Kupiansk, vedem că nu sunt modificări ale fronturilor, la fel nici în Vovceansk nu au existat în ultimele 24 de ore. Ia să vedem și cum stă Sumă, regiunea Sumă. Ne așteptam să vedem niște modificări ale fronturilor, ci că 5 sau 6 sate, așa ni s-a spus ieri, o informație din partea stafului general al apărării ucrainene, că 5 sau 6 sate din această regiune au fost eliberate. Deocamdată nu apar pe hărțile celor de la Deep State, așa că zic să mai așteptăm. De asemenea, în zona de sud, rușii, așa cum se poate observa, nu au avut modificări substanțiale nici, de fapt deloc, nici în zona Hersonului, nici în zona Zaporozhye, așa cum bine se poate observa. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea
celor de la Institutul pentru Studiul Războiului la data de 13 august cu principalele informații. Oficialii ruși au reiterat că obiectivele Rusiei în Ucraina rămân neschimbate înainte de summitul din Alaska din 15 august, demonstrând încă o dată că Kremlinul rămâne neinteresat de continuarea negocierilor serioase de pace. Administrația Trump a clarificat că Statele Unite nu vor urmări niciun acord cu Rusia privind o soluționare a păcii în Ucraina, fără un armistițiu imediat și fără implicarea formală a Ucrainei în negocierile de pace. Este foarte, foarte interesant de urmărit ce se va întâmpla mâine la acea întâlnire de la Anchorage din Alaska dintre Putin și Trump. Trump a reiterat interesul SUA pentru facilitarea viitoarelor negocieri de pace dintre Ucraina și Rusia și a avertizat că Rusia se va confrunta cu consecințe foarte grave dacă Putin nu reușește să se angajeze în discuții de pace serioase cu Ucraina după summitul din Alaska. Zelensky și liderii europeni au formulat principii comune pentru potențiale negocieri de pace cu Rusia înainte de summitul din Alaska, multe dintre acestea fiind în conformitate cu declarațiile administrației Trump din 12 și 13 august. Kremlinul folosește summitul din Alaska pentru a prezenta Rusia ca pe o putere mondială egală cu Statele Unite și pentru a-l prezenta pe Putin ca fiind egal cu președintele american Donald Trump. Deci aici este pericolul, oameni buni. Aici este pericolul, legitimarea unui criminal de război și legitimarea unui stat agresor, stat terorist, Rusia, da? Legitimarea acestora ca niște oameni frecventabili, ca niște state frecventabile cu care te poți înțelege, cu care poți să faci business, cu care, nu-i așa, poți să ai o relație corectă și civilizată. Ei, astea toate intră în contradicție, așa cum știm, cu decizia Tribunalului Internațional de la Haga, care l-a declarat pe Putin criminal de război. Se pare că Rusia se pregătește să desfășoare noi operațiuni ofensive în sectoarele prioritare ale liniei frontului și să reia ofensivele limitate în sudul Ucrainei, în special în regiunea Herson. Mă întreb dacă nu cumva Putin o să-l păcălească pe Trump. Deci o să-l păcălească cu un armistițiu și în timpul armistițiului, eu sincer vă spun, eu nu cred într-un armistițiu acum când Rusia este pe steroizi și merge foarte bine pe front. Eu chiar nu cred că rușii vor face un armistițiu. M-aș bucura de mâine, de poimine să ne apucăm de alte subiecte. Sunt atâtea subiecte interne și aș discuta poate și de lucruri mai plăcute, nu doar despre război. Dar eu nu cred că Putin va face un armistițiu așa de ușor și în acest moment în care treburile merg foarte bine pentru ruși. Dincolo de faptul că au niște pierderi foarte mari, că le explodează niște rafinării, ei înaintează și consideră că merge frontul. No, ok, hai să vedem dacă vor face un armistițiu cu Ucraina. Mă îndoiesc. Rusia se pregătește simultan să continue campania sa de atacuri cu drone cu rază lungă de acțiune împotriva zonelor din spatele frontului ale Ucrainei, ceea ce va duce probabil la noi victime civile. Forțele rusești nu au consolidat încă pozițiile la est și nord-est de Dobropilea, iar surse rusești și ucrainene au continuat pe 13 august să caracterizeze penetrarea rusească ca fiind formată din grupuri limitate de sabotaj și recunoaștere demontate deja de către ucraineni. Vom vedea. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze faptul că forțele rusești nu controlează teritoriul de la est și nord-est de Dobropilea, unde forțele rusești s-au infiltrat recent. În secțiunea hărți, avansuri rusești evaluate al Institutului pentru Studiul Războiului, nu se face diferența între pozițiile rusești durabile și misiunile de infiltrare limitate. Așa că, așa cum este normal, cei de la Institut nu au prezentat această penetrare care o găsim în hărțile Deep State. Grupurile rusești de sabotaj și recunoaștere continuă încercările de a se infiltra în Pokrovsk, în timp ce forțele rusești atacă puternic orașul. Utilizarea de către Rusia a atacurilor cu drone pentru a genera efecte de interdicție aeriană pe câmpul de luptă în spatele apropiat al Ucrainei împiedică grav eforturile de evacuare ale Ucrainei în zona Pokrovsk-Dobropilea.
Kremlinul va folosi probabil viitoarele exerciții militare comune ruso-belaruse Zapad 2025 pentru a facilita campania sa de atacuri nucleare de la summitul din Alaska. Deci oamenii ăștia nu fac nimic gratuit, ci numai cu un interes. Și acum vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 13 august cu direcția Sumă, Vovchansk, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, sud-vestul Toretskului, Pokrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!